Este tata lor? Vezi o chestie, Iane, de cât la gura celălalt? Da. La gura ăsta mare. Da, și... Dați-mi aici să-l văd. N-are culoarea... Hai să atingare, hai să da. Uite-l pe ăsta mare, uite-l! Uai, și-a bat picioarele! Ia s-a așezat ăsta. Are dinți, dar mici. Uite unul jos, uite unul jos! Ia la cigan! Uite la mare! Păi poți să... Stai să... Ăla știi ce e, tata? E rechinul vulpe. Da-aia are așa. Fete! Da, uite, da-aia are așa coada. Rechinul vulpe. Ăsta e tigru. Rechinul tigru. Fă-l pe ăla mare. Oaie, dar de unde l-a luat? De unde îi pune aici? Ce face cu tubul ăla? Tati, dar de unde